zone, el este maestru, da? Iar băieții ne ajută să selectăm pește. Având în vedere că noi avem cele mai multe pescadoare de la Marea Neagră, este cei mai mari pescari din România, noi pescuim cea mai mare cantitate de pește din Marea Neagră, atât cât și din zona noastră, de acolo de la lacul Sinoie. Avem Cherhana pe lacul Sinoie, iar la Marea Neagră, la Mindia, ține pescadoare. Noi peștele îl pregătim încă de pe apă cu gheață, îi facem prărăcire apă cu gheață, după ce îl scoate din apă cu gheață, îl punem cu gheață. Ține peștele în cele mai bune condiții, să ajungă la voi în cele mai bune condiții. Cum? Haideți să vă arăt cum ținem pește. Peștele stă în baxuri, așa, cu gheață în el, dar punem o pătură peste ca să nu bată soarele în el, să nu-l încim, da? Iar tot peștele stă cu gheață. Le-am făcut prărăcire cu gheață, apă cu gheață, iar acolo am pus în baxuri, bex cu gheață și găurite ca să iasă apa din el, pentru că dacă peștele stă cu apă, se albește, nu se strică, doar se albește și toată lumea vrea să-i vadă culoarea peștelui, da? Ca un răspuns, sper să înțelegeți. Noi nu avem tot timpul acele asortimente de pește, pentru că nu știm niciodată ce este în apă, niciodată ce pescuim, nu depinde de noi, depinde de Marea Neagră, ce vrea să ne ofere sau la puțin noi ce vrea să ne ofere. Perioada asta este puțin mai greu cu peștele pentru că este foarte cald și se ascunde în găuri, se ascunde în stuf pe lac, da? Pentru că este foarte cald și vrea să stea cât mai departe de căldură, stă la umbră. Dar nu uitați, noi vine ce prinde. De la noi cumpărați pește direct de la pescar. Noi suntem cel mai mari pescar din România și pentru voi duce tradiția mai departe. Vă zic și niște detalii mai picante, mai intime, să zic așa. Fiecare pescador are o cotă de pescuit. Adică n-ai voie să pescuiești mai mult de X kg de calcan sau Y kg de pisică și așa mai departe, da? Astea sunt legi pe care trebuie să le respecti. Că dacă nu le respecti, îți ia licența de pescuit și nu ai voie să pescuit, da? Deci n-ai cum să fii braconier. Pentru că atunci când ești la mal, ai 11.000 de controle, da? Vin cel puțin 3 controle când ești la mal. Pe apă mai vine încă unul, când ești, mai e încă unul, da? Deci n-ai cum să fii braconier în ziua de azi. Mai sunt și alții pe lângă noi, nu doar noi, da? Nu doar noi avem pescatoare, uitați. Acolo este Neagogu și aici avem alt vecin, să zic așa. Gata, am bubuitori, am făcut milionari, că am prins prea mult pește pentru România asta. Am prins 20 de kg de pește. Asta. Tura asta nu prea am prins, dar poate tura viitoare. Să se vadă aici când dăm drumul la torbă. Uite, și hamția de tura asta. Aveți și un lemn, ăsta e lemnul ăsta de colecție, da? Ia uitați ceva aici, filmează aici, se vadă cum mișcă barbunul. Mișcă barbunul, da, la noi tot peștele mișcă. Pentru că noi vindem doar ce prindem. Pește românesc, sălbatic, da? Ale dacă nu mișcă, nu-l vinde. Bagă aici, filmează aici. Ia uite aici, frumusețe de pește. Barbun, și uite, hamție mai micuță, într-adevăr, e micuța asta, dar sunt și mai mari dintre ele. V-am zis, astăzi pescuim stavrit, hamție, barbun. Limba de mare o aruncăm, că n-aveți ce face cu ea, da? Ia uitați ce avem aici, biban de mare, ia uitați ce frumos e. Cred că este printre cei mai frumoși pești din Marea Neagră, ca aspect. Dar în continuare avem aici, uitați, barbonul nostru, tată. Barbon, lemne, barbon, avem și hamție mai micuță, dar avem, uitați, frumusețele hamție aici. Deci v-am zis că noi vindem ce prindem, inclusiv tot peștele, la noi tot peștele este de România, noi vindem tot pește de România. Uitați, hamția noastră de Marea Neagră, barbunul nostru tot de Marea Neagră, pescuit de noi, bineînțeles, și să vă arăt și niște stavri, imediat, uitați, mișcă stavri, da? La noi totul mișcă. Vreți cei mai mari pescari de la Marea Neagră, pentru că noi prindem cele mai mari cantități de pește de la Marea Neagră. Acum suntem la pescuit de stavri, hamție și barbun, cele mai mâncate produse din pește, la cei mai mâncați pești de pe litoral. Unde se poate vedea pisica de Marea Neagră, noi eliberăm. Una, avem câteva aici. Și dacă mă întrebați dacă doare, nu doare, deci revine. 2, ne eliberăm, da, ținem cu fauna. 3, ne eliberăm, că ăsta dacă te înțeapă, te-ai dus. 5, și cam atât. Asta a fost și cu pisica de mare, am eliberat. Nu ai făcut nimeni din România asta, vino cu face. Live pe pescador, pe Marea Neagră, filmează aici să vadă lumea, 200 de persoane pe live. N-a mai făcut nimeni din România asta live de pe pescador, să vadă lumea cum pescuim peștele, pentru că noi vindem ce prindem. Pește de Marea Neagră, în direct, Lufar, rețele Mării Negre, Lufar de Marea Neagră, doar 2 bucăți am prins. Și care vreți să știți, Lufar trebuie să aibă urechile mai albicioase. Doar ce l-am scos din apă, noi suntem reții Mării Negre, noi, familia Drăgoi. Carii mei, se mai întâmplă să nu știu nici eu, da? Așteptați-mă să identific ce pește e ăsta.
cu vide nu e clar, da, așa arată pe față și pe dos. Este prima oară când prind așa ceva și dacă e prima oară când prind e clar că nu prea este, da? Așa că l-aruncăm, să se înmulțească, cine știe, poate pe viitor va fi mâncat de noi.